Înainte să înceapă acest episod, vreau să-i fac o promovare lui Sebi XHectoG. El face niște videouri mai interesante cu Minecraft, Minecraft Survival Games Rage. Văd pe aici Mega Fails, Survival Games, în general face Minecraft. El are 100 de subscriberi, așa că nu stați, apăsați-vă. Era să zic, apăsați-vă la el pe canal. Vreau să spun să vă abonați la canalul său. O să vă las un link în descriere, ca mă duci cu această promovare, hai la episod. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de WW2K15 My Career. N-am mai postat de mult doi care, da, știu, acum o să săriți în comentarii: "Da, tu la fiecare episod de WW spui că n-ai mai postat de mult." Da, postez rar și îmi cer scuze, dar este greu cu școala asta, având în vedere că am avut test în fiecare săptămână. Uitați-l aici pe Regen, de-abia am jucat meciurile acelea de antrenament, după cum știu eu. Și, ca de obicei, v-aș ruga să apăsați pe acel buton de like, să strângem peste 300. Deci, ca să postez și eu mai frecvent, măcar lăsați și voi acolo un like, atât de susținere, frate, adică, serios, dacă văd acolo la fiecare video 300 plus like-uri, chiar clar o să postez mai des. Știu că la primul episod am strâns 600 de like-uri, ok, mulțumesc. Dar dacă am să ajungem și la acest clip 300 de like-uri, aș fi foarte fericit. Pentru că dacă o să mă uit acolo, 250 de like-uri, aia, puțin. Așa, dacă o să văd acolo 300, o să fiu, wow, 300, bravo, băieți. Ok, asta a fost exprimare ciudată, dar, na, ce să fac și eu? Bun. Tonight's matches, one on one, go to your match. Mamă, ce pățău, Big Show. Și fix acum bagă menajera aspiratorul, că de ce? Nu, de ce? Fix când filmez eu, aspirator. Și nu pot să mă duc să întrerup sau ceva, pentru că nu o să fac asta. Aspiratoare direct. Hai, bă, hai. Hai să-l batem pe Rosaliu ăsta. Chiar o să-i dăm. Mamă, ce pantalon de poponăraș, să mor eu. Uitați cum stă, ăsta e gay, ăsta e gayuț, arecu. Și o ia de la mine, direct în mufă, a, el mi-a dat mie pum. Ieși acasă! S-a blocat? Nu s-a blocat. Ieși fă acasă! Bă, băiatule! Așa, direct clothesline, ok. N-am nevoie de aceste tutoriale, dar sunt obligat să le fac. De așa sar ca un mafiot. Mor pe coardă. Vreau să mor pe coardă, așa. Sărim pe uitați-vă voi ce, serios acum, cine dracu-i Tyler Breeze? Cred că e realitate, dar îmi pare rău, se îmbracă ca un popănăraș. Pare rău să vă spun, dar uitați ce ghete are. Își merită bătaia. Mamă, am de-abia 23%, cât de greu e la început. Plus că trebuie să-mi pun și manevrele și tot. Îmi pun finisher, RKO. Nu, nu chiar RKO, dar vreau să-mi pun ceva altfel. 6-1-9 îmi pun. Frumos. Râtă, the right moment. Ok, reversals. Hai, bă! Mamă, ce l-am aruncat pe fraier. Direct cu shoot-ul îi dau. Mamă, dar eu fac aceleași manevre mereu. Ia, ridică-l. Mișto manevra asta. Sări pe el. Hai mă, să facem și noi semnătură. Sunt curios ce semnătură avea asta. Îmi place că acum îți arată în colțul din stânga sus, îți arată câte stele ai. Asta este un lucru avantajos. Ok, too fast. Bine, acum nu mi-a arătat semn de RT reverse. Hai mă, hai mă. Bun. Și direct afară din ring cu tine, fraiere. Mergem să-l batem, pentru că noi suntem băieți răi de cartier. Hai mă, vrei? Ia de aici. Hai cuțu, hai ring cuțu. Hai cuțu, hai. Bine, nu o să mai fac asta. Hai cuțu. Mă, am dat în arbitru, hai, bă, tu vrei bătaie, mă. Ah, fuck. Ok, mi-a dat-o la picioare. Too fast. Viteza mea de reacție este una proastă momentan. Ia de aici. Și nu mi-a apărut, ah, ba da, i-am dat.
Frumos. Hai cu semnătura. Ridică-l, frumos, chill. Chill. Și acum, a? Nimic. Nimic. Semnătura, așa. Bă, e mișto semnătura asta. Chiar mi-a plăcut cât de cât. Ideea e să dea și damage. Adică gen, dacă nu dă damage așa mult o semnătură, nu prea are rost. Ia și finisherul. M-am prins. Ce bro sunt. Finisherul e submission. Acum am prins. Și trebuia să profit. Nu-mi plac finisherele submission. Serios. Și-mi face el submission, adică de ce nu? Uite, așa scapi. Așa scapi. Boss. Ok, asta înseamnă să nu știi să joci WW2K16. E a doua oară când joc. Deci, don't judge me. Sunt praf. Very good, ok. Deci eu, adică, frate, nu-i vina mea. Eu făceam așa din controller. Doar că nu mi-o lua, nu știu de ce. I don't know why, my friend. Mamă, după care, după video ăsta am meditații. Sol. One like egal one pray for legend, care are meditații. Cât e ceasul? Este 16:48. You gained 1000 skill points. Ok, hai să ne upgradăm caracterul. Cum se upgrada un caracter? Așa. Skip verișorilor, skip, bun. Și cum îl upgradam? Rankings. Caracter. Aici, cred. Uite-mă, share. Dai aici. Dă-i și aici. La toate trebuie dai. Stamina. Avem nevoie de stamina. Strength. Stamina. Damage recovery. Momentum. Mai avem 1300, bine. Aerial offense. Strike reversal. Trebuie să ne mai dăm la astea de aici. Astea cu 55 nu-s bune. Trebuie să dăm damage mare. Bun. Ne-am upgradat cât de cât caracterul. Nu-mi place freza mea deloc, dar asta e. Avem overall 66. N-avem VC deloc noi. Deci fără VC nu poți să faci aproape nimic. Turn to tag team, ia. Hai mă. Cred că e tot tutorial. Apropo, pentru cei ce nu știu, anunțarea Q&A-lui va fi făcută într-un live stream sau o să filmeze. O să vă anunț pe Facebook. Așa că nu ezitați, apăsați pe acel buton de like către... De fapt, m-am exprimat greșit la faza asta. Intrați pe pagina de Facebook și dați un like pentru a vedea cât mai multe update-uri despre acel giveaway, dacă v-ați înscris. Bun. We've decided that your first official NXT match is going to be Finn Balor and Hideo Itami versus Baron Corbin and you. To get you prepared for that match, we're putting you up against the Vaude Villain. Show me you deserve to be in that match. Ok, meciul ăsta e crucial. Trebuie să batem. Hai băieți, știu că putem. Știu că putem. Hai. Bac! Ieși afară, urâtule. Ieși tu, terecu. Așa. Începem tare. Ne lăudăm puțin la nimeni. Dăm așa, din piept. Hai băieți, că putem. Arbitre. Ia-te-mă pe chelul ăsta, poate-l bat și pe ăsta din tribună. Pe antrenor. Baron Corbin. Mișto. Îl bat pe... pe Aiden English îl bat. Tot în IB. Mi-a dat reverse? Are cum, mi-a dat reverse. Ham. Uite ce pișat. Ham, bă, băiatule. Și tu vrei? Ok. Oh, reverse, too fast. O să-l bași pe Antonio Banderas ăsta. Simon Goci. O, piși pe Simon Goci.
Ăștia sunt adversari de Pluton, băieți. Pluton. Îi bat fără să mă uit la controller. De fapt, niciodată nu te uiți la controller. Îi bat fără să mă uit la monitor. Bun. Simon, ok, mi-a dat reverse. Eu nu o să-i dau să joace lui Borin ăla, că ăsta și-a bătaie. Baron, cică Cobrin. Și nu e Cobrin, e Corbin. Eu tot îl bat pe fraierul ăsta. Aia, ia, uite ce fraier. Ieși afară. Te-l bat pe ăsta, nu e nicio problemă. Hai că a prins tu pe ăsta. Too late, too late. Pac reverse, bă, fraiere, ieși acasă. Ia uite, direct, picior în cap. A, nu, a fost un cot. Ca de obicei, dominăm, frate, dominăm și la antrenamente. De aceea dominăm la meciuri. Domination. Mamă, uitați cât de musculos sunt eu față de grasul ăsta. Bine, nu e chiar așa gras. Ia uite, mă. Păi ăsta-l bat și mai grav. Bă, tu pleacă de aici. Așa. Ieși acasă. Mamă. Îi dau să simtă. Și acum sunt în gata de 100. 100 acolo jos pentru a avea semnătura. Ia de aici, karate. Hai da pe lângă. Mai ia una. Te tragem frumos de aici. Dar ideea e că eu nu mai am momentum și asta e dezavantajos. Și acum, oh. Hai, reverse, too fast. Ia uite mă, ce tupeu. Ce tupeu. Oh, ia mă. Pariu că ratează. Ok, too late, mi-a dat-o. Da, mă, știi, fix pin-ul-mi dă mie. Ok, sunt prost. Normal, pentru că eu mă joc prea rar acest joc. Nu știu cum să ieși din pin. Credeam că e ca la 2K15, dar bineînțeles că nu e. Da. Oh, am comis-o din nou. Ok, am pierdut și nu trebuia să se întâmple așa ceva. Chiar nu trebuiam. Ok, deci practic noi tot o să ne jucăm la NXT. Bravo, tată. Asta e, campioni încep cu înfrângeri. Se învață din greșeli. Data viitoare o să știu cum să ies din pin. Asta e vara mea. A dispărut, îmi pare rău, a dispărut. Mamă, deci frumos așa chill. Ok, 1500. Nice. Ne abrădăm caracterul. Go back home, chica, go back home. Skip. Ok, iar un tag team. Character attributes. Oh. Ok, bun. Unde să mai dăm noi? Aici. Și aici. Aici. Mai dăm înapoi puțin la strength. Și aici mai dăm. Și gata. Bun. Cam atunci cu acest episod de WW2K16. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe acel buton de like, pentru că v-am spus, dacă strângem peste 300 de like-uri frecvent la fiecare video cu 2K16, promit că o să postez mai des această serie. Bun. Pa.